Ce, Alexandra, ce faci? Zăpadă? Zăpadă? Bunizata! Bunizata! Multă zăpadă. Care zăpadă? Am spune? Nu-mi pune mâna pe mașină, că murdară. Nu pune mâna acolo, că murdară. Alexandra, vine aici să se joacă. Adi, ești mare. Faci. Nu răca mine. De ce ai scos mănușa? De ce ai scos mănușa? Nu ți-e frig la mână? Nu, cățelă. Am să zic mama și-ți dai bătaie. Nu mă uite. Ce faci, Adelina? Ce faci? Bulgari? Bulgari de zăpadă. Nu ți-e frig la mână? Tata, ati. Ce e asta? E rece? Da. Grave? Încă o dată. Ui, murdăritul. Murdăritul? Nu citește de haine. El a scos. Luați-mă acum, nu faci mai mult babă zăpadă, că ceas. Ce? Ți-ai înghețat, așa-i? Ți-am zis să nu scoți mănușile puiul. Uite mănuț, ne îmbrăcăm? Nu. Nu vrei așa? Tu ești înghețat? Înghețat? Înghețat, o dus cu... Apucă la zăpadă. Și faci, Adelina, faci baba zăpadă. Te dată în ochi, așa-i? Așa-i? Bă, zăpadă să faci altfel. Adică așa faci un goț și îl răstăculești la multa masă la chestii. Da? Am murdărit. E murdărit sau e ud? Și rece. Ei, dar nu trebuie să chești. Să faci babă de zăpadă. E că aici Vania poți să-mi pregătesc. Să le sui pe... Aici tam în copacul ăsta e frumos. La la la. Nu-i frig.
Pupsul. Dai cealaltă. Ciao. Ciao, tata. Mulțumesc. Pentru ce? Mulțumesc. Pentru ce mulțumesc? M-ai filmat. Te-am scos afară? Zic că m-ai filmat. Și te apuci de curățenie? Мадушли. Пойдем, сейчас не фотографируется. Ой. Пойдем, Александр. Пойдем, около спать и бабу поставим. Пойдем? У нас новый сад купил. Баз, денег, аппарат. Без курица, мамати, машина. Diversi organi, principalmente polmoni e ghiandole linfatiche, e si manifesta in modi e gravità molto diverse. Questa malattia è ancora molto trascurata e male assistita nella maggior parte d'Italia. Oggi esiste l'Associazione Nazionale Amici contro la Sarcoidosi Italia, che aiuta chi è colpito da sarcoidosi predisponendo servizi di assistenza sociale, medica ed infermieristica. Vuoi saperne di più? Vuoi aiutarci? 43 527 Amici contro la Sarcoidosi Italia.